Activitatea mea se desfășoară în continuare în cabinetul pe care îl știți de pe Calea Martirilor, numărul 5, etajul 3, cadrul clinicii Fetogin. Am rămas aici alături de toată echipa. Partea spitalicească o desfășor doar în cadrul Spitalului MedLife de pe strada Porumbescu numărul 9. Vă așteptăm în cabinetul nostru alături de echipa noastră formată din colegii mei Nicoleta Nicolae și Dragoș Erdelean pe partea de obstetrică și ginecologie, Alina Daminescu pe partea de obstetrică, ginecologie și ecografie mamară și Mihaela Dobre, colega noastră care se ocupă de pacienții noștri mai mici. Asigurăm toată gama de servicii în ceea ce privește obstetrică, ginecologie, monitorizare de sarcini, depistare de sarcini, în ceea ce privește partea de ginecologie, urmărirea tumorilor benigne sau maligne, monitorizarea cazelor de cancer, avem la dispoziție videocolposcop și putem asigura gama de tratamente pentru incontinență urinară și prolaps uterin.